Onoare să vă am alături în acest cadru de dezbatere academică și profesională dedicat analizei celor mai recente modificări legislative în domeniul fiscal și contabil. Evenimentul își propune să ofere o sinteză clară și aplicabilă a schimbărilor relevante. Având în vedere contextul politic actual, guvernul nu a implementat modificări legislative semnificative, ci doar ajustări punctuale necesare. Pentru a asigura o bună desfășurare, vă rugăm să mențineți microfoanele dezactivate pe durata prezentării și să adresați întrebările în sesiunea de discuții de la final. Participanții care doresc să primească certificatul de participare și bonusul aferent sunt rugați să trimită o solicitare la adresa bmarius1963@yahoo.com folosind un e-mail nou și distinct de răspunsul la invitația inițială. Vă rugăm să utilizați o adresă de e-mail personală, nu una instituțională. Au fost situații în care, chiar dacă inițial ați primit invitația pe adresa instituțională, atunci când ați solicitat certificatul și bonusurile aferente, nu au putut fi trimise. Nu, mi s-a întors înapoi e-mail. De aceea am venit cu această precizare și vă rog să dați curs acestei solicitări. În eventualitatea unor dificultăți tehnice, vă recomand să încercați o reconectare într-un minut, două, utilizând datele de acces comunicate anterior. Având în vedere acest lucru, există posibilitatea de a aplica conexiunea de internet. De aceea, eu voi reveni în momentul dacă se întâmplă acest lucru. Fără a mai prelungi introducerea, vă invităm să dăm start prezentării de astăzi și sper să fie o informație aplicată și pe așteptările dumneavoastră. Vom încărca acum prezentarea de astăzi. Aș vrea să știu dacă se vede o confirmare, vă rog, scurtă. Da. Da, mulțumesc. Am și mărit acum, sper să se vadă mai bine. Da, acum e ok. Da, bine, mulțumesc mult. Primul slide pe care vreau să-l prezint astăzi se referă la analiza cifrei de afaceri pentru modificarea regimului fiscal. Până la 31 martie 2025, firmele trebuie să verifice cifra de afaceri pentru a determina dacă se impune modificarea vectorului fiscal. Cifra de afaceri influențează decizia de a păstra sau schimba regimul fiscal, inclusiv trecerea la impozitul pe profit de 16%. Începând cu 2025, trecerea la regimul micro-întreprinderilor la impozitarea pe profit se face atunci când cifra de afaceri a întreprinderilor legate depășește 250.000 de euro. În acest caz se va aplica impozitul pe profit de 16%. Cu privire la modificarea vectorului fiscal, pentru actualizare se va depune declarația 700 la ANAF. Pentru a respecta condițiile de încadrare în regimul micro-întreprinderilor, veniturile care constituie baza impozabilă se vor calcula conform articolul 53 din codul fiscal, iar echivalarea în euro se va face la cursul de schimb de la finalul exercițiului financiar anterior. Regimul pentru îndeplinirea legate se ia în considerare deținerea directă sau indirectă a peste 25% din capitalul social sau din drepturile de vot. Calculul deținerilor indirecte se face prin înmulțirea procentelor de deținere pe lanțul întreprinderilor legate, iar prevederile se aplică dacă deținerea indirectă sau combinată depășește 25%. Asta referitor la regimul micro-întreprinderilor pentru firmele legate. Ca exemplu de calcul al cifrei de afaceri pentru întreprinderi legate, avem o persoană fizică care deține 30% din capitalul unei persoane juridice și desfășoară activitate printr-o persoană fizică autorizată. La sfârșitul anului fiscal precedent, persoana juridică a realizat venituri de 1.000.000 de lei, persoana fizică autorizată a realizat venituri de 500.000 de lei. Suma totală a veniturilor este de 1.500.000. La un curs de 5 lei pe euro, această sumă echivalează cu 300.000 de euro sub plafonul de 500.000 de euro, ceea ce permite persoanei juridice să aplice regimul micro-întreprinderii
dacă îndeplinește și celelalte condiții legale. Asta cu privire la modificarea regimului fiscal dacă se impune. Acestea au fost prezentate și studiul de caz și sper să vă fie de folos când faceți aceste calcule. Depunerea declarației unice pentru veniturile realizate în 2024. Declarația unică realizată în 2024 se depune până la 26 mai 2025, conform prevederilor articolul 114 alineatul 1 din Codul Fiscal, pentru declararea veniturilor și stabilirea impozitului anual pe venit, precum și a contribuțiilor sociale. În același timp, contribuabilii pot depune declarația oricând în cursul anului 2025 pentru declararea contribuției de asigurări sociale de sănătate în cazul persoanelor fizice care optează pentru plata acesteia, conform articolului 156, indice 1, aliniatul 1 din Codul Fiscal. Modificări fiscale. ANAF actualizează declarația 112 și introduce noi cerințe pentru firme și salariați. Prin ordinul 299 pe 2025 se aduc modificări semnificative declarației 112, documentul utilizat pentru raportarea contribuțiilor salariale. Aceste schimbări valabile pentru veniturile aferente lunii martie 2025 includ eliminarea facilităților fiscale pentru angajații din domeniul IT, construcții și agroalimentar, prelungirea facilității de 300 de lei netaxabilă din salariul minim brut, măsură valabilă pe tot parcursul anului 2025. Modificarea statutului rezerviștilor voluntari, care va include categorii distincte în sistemul public de pensii, iar cu privire la declarația 112, printre cele mai relevante se numără anexa 1, angajator, eliminarea rubricilor pentru angajatorii care beneficiau de facilități fiscale, anexa 1-2, asigurat, eliminarea casetelor pentru salariații din domeniile IT, construcție, agricultură și industrie alimentară, anexa 2, creanțe fiscale, eliminarea pozițiilor pentru contribuțiile sociale aferente domeniilor cu facilități fiscale eliminate, anexa 3, tip asigurat pentru alte entități, introducerea noilor categorii pentru rezerviștii voluntari și anexa 4, tip asigurat, redenumirea și eliminarea unor tipuri de asigurat și actualizarea prevederilor legate de suma de 300 de lei netaxabilă. Modificările prevăzute în ordinul 299 vor intra în vigoare pentru veniturile aferente lunii martie 2025. Contribuabilii și angajatorii vor trebui să utilizeze noua versiune electronică a declarației 112. Declarația ANAF privind Uber, Bolt și alte platforme de ride-sharing. Operatorii platformelor de transport alternativ sunt obligați să depună lunar formularul 397 la ANAF, conform ordinului ANAF 382, publicat în Monitorul Oficial, numărul 242, din 19/3/2025. Ce trebuie să conțină formularul 397? Informații despre activitatea operatorului, date despre vehicule, informații despre șoferi, termenul de depunere, corectarea erorilor, iar ca modalitate de depunere, formatul electronic cu fișierul PDF și XML atașat semnat electronic. Deci, la informații avem valoarea curselor, încasări realizate, cod de înregistrare fiscală. Ca dată despre vehicul, număr de înmatriculare, kilometri parcurși. Informații despre șoferi, nume, prenume, CNP, sume încasate. Da? Aici acum trebuie toate aceste criterii îndeplinite și, bineînțeles, completate toate aceste date conform formularului 397. Au fost aduse în 13 martie prin Monitorul Oficial, s-a publicat ordonanța de urgență numărul 11 cu privire la modificarea articolului 101 din Codul Fiscal referitor la impozitul pe venitul din pensii. Cota 10% aplicată asupra venitului impozabil, termenul de plată până 25 a lunii următoare,
Pensiile neplătite lunar se împart pe luni și se impozitează separat. Diferențele de pensii. Impozitarea separată față de pensiile curate. Pensii de urmași. Impozitarea se face individual pentru fiecare urmaș. Se abrogă articolul 1011 și intră în vigoare imediat după ce a fost publicată în monitorul oficial. Acesta este modificarea adusă codului fiscal, în special articolul 111 și 1011. Tot în monitorul oficial din 3 martie a fost publicat Ordinul 252 al președintelui Agenției Naționale de Administrare Fiscală, care aduce modificări și completări la Ordinul 1699 pe 2021 privind aprobarea formularelor de înregistrare fiscală a contribuabilor și a tipurilor de obligații fiscale care formează vectorul fiscal. Prin acest ordin se actualizează formatul următoarelor declarații 010, 013 și 700, în scopul îmbunătățirii procesului de înregistrare fiscală și a raportării obligațiilor fiscale ale contribuabilor. Aceste modificări sunt esențiale pentru a asigura conformitatea cu noile reglementări fiscale și pentru a facilita procesul de declarare a obligațiilor fiscale. Deci, atenție la aceste formulare. Iarăși, tot în luna martie, în data de 20, prin Ordinul 328, care a fost publicat în monitorul oficial numărul 243, s-a emis procedura de implementare a programului pentru stimularea înființării IMM-urilor Startup Nation 2024. Ca detalii importante, bineînțeles, scopul programului este sprijinirea înființării și dezvoltării IMM-urilor, în special a celor din domenii inovative, prin acordarea de finanțări nerambursabile. Ca sursă de finanțare sunt fonduri externe nerambursabile alocate din cadrul programului Educație și Ocupare 2021-2027, iar ca beneficiar se referă la IMM-urile aflate la început de drum, antreprenorii din diverse domenii de activitate care doresc să-și deschidă un business. Documentația disponibilă, procedura completă cu număr de 88 de pagini poate fi consultată integral aici. Dar se pare că nu a luat acest link. Cine este interesat să caute ordinul și, bineînțeles, monitorul oficial. Ca detalii suplimentare, încurajarea inițiativelor antreprenoriale inovative și crearea de noi locuri de muncă, precum și stimularea dezvoltării economiei locale prin sprijinirea startup-urilor. Ca detalii privind eligibilitatea și valoarea maximă a finanțării și documentația necesară pentru aplicare sunt disponibile în procedura publicată în monitorul oficial. Ca derulare, programul va fi activ pe tot parcursul anului 2024 și poate include etapele suplimentare de selecție a beneficiarului. Aici voi face o mică erată, este vorba de pe tot parcursul anului 2025. Procedura se poate fi consultată dacă accesăm linkul arătat mai jos aici. Cine este interesat sau dorește să acceseze acest program sau este doritor sau este în posesia unei inițiative antreprenoriale, trebuie să citească exact cele 88 de pagini și să încerce să le bifeze pe toate și să vadă dacă criteriile respective le poate îndeplini. Pe 18 martie, ANAF a publicat un proiect de ordin pentru modificarea anexei numărul 1 la ordinul președintelui ANAF 1029 pe 2020, care reglementează formularul utilizat de intermediari și contribuabilii relevanți pentru raportarea tranzacțiilor transfrontaliere. Directiva 2018/822 a Consiliului, care impune schimbul automat de informații fiscale, a fost transpusă în legislația națională prin articolul 21, indice 4, aliniatul 17 din
Codul de procedură fiscală, stabilind obligația de raportare a aranjamentelor transfrontaliere. Proiectul prevede raportarea unor informații esențiale atât în limba română cât și în limba engleză. Deci, în perioada următoare, probabil cu aplicabilitatea de la 1 aprilie și deci pentru raportarea aferentă lunii aprilie sau lunii martie, depinde cum se decide exact în acest ordin, va trebui transmis și acest formular pentru tranzacțiile transfrontaliere. O temă des dezbătută, având în vedere că urmează să se termine postul Paștelui și vor începe evenimentele care se petrec în viața tuturor, se referă la transferurile de la rude și darurile neimpozabile. Conform articolului 57 alineatul 1 litera H din codul fiscal, transferurile de sume între rude se încadrează în categoria veniturilor neimpozabile. Acestea include și sumele primite cu ocazia evenimentelor familiare, precum nunțile și botezurile care nu implică obligații declarative din partea contribuabilor. Aceste sume nu sunt supuse impozitării, fiind considerate surse neimpozabile conform reglementărilor la NAF. A fost o discuție dens în ultimul timp cu privire la aceste venituri în urma acestor evenimente. Atunci am zis să vin cu această precizare și să clarificăm și să-și însușească fiecare că atunci când are un eveniment de natura acestora, să nu aibă emoții că nu a declarat la ANAF aceste venituri. Direcționarea 3,5% din impozitul pe veniturile din salarii și asimilate. Ne apropiem cu pași repezi. Această declarație și acest formular se depune până la 26 mai, inclusiv, și poate fi direcționat de către persoanele fizice care au obținut venituri din salarii și asimilate salariilor, prin depunerea formularului 230 și pot opta direcționarea sumei către mai multe entități non-profit-uri, unități de cult, completând corespunzător anexa numărul XX la formularul 230. Deci acolo pe acest formular sunt mai multe posibilități, adică din cei 3,5% putem să nominalizăm sau să indicăm o singură entitate sau putem să indicăm mai multe entități. Cuantumul celor 3,5% din procentul veniturilor dumneavoastră va fi împărțit în funcție de cum dumneavoastră veți completa sau veți indica entitățile căruia doriți să faceți această direcționare. Nu uitați, termenul 26 mai, inclusiv, este ultima zi încă care se mai pot transmite prin acest formular sumele. Se poate face și online, dar intrați în SPV și este acolo o rubrică specială și puteți să completați direct, fără să vă mai deplasați fizic la unitățile administrativ-teritoriale. Am revenit, ca și în ediția trecută, cu privire la somația antifraudă, un document care nu trebuie neglijat. Știți că au fost tot felul de legende că trebuie să ținem cont, nu trebuie să ținem cont, că au competențe, nu au competențe, că nu e inspecție fiscală, că nu există decizie, că nu mai știu ce diferite motivări care unii au ținut cont, unii n-au ținut. Pe această cale revin și vă atrag atenția că prin ordinul 128 din 10 februarie a intrat acest ordin, se referă la somația antifraudă. Da? Deci, după cum vedeți, s-au modificat anumite documente și formulare utilizate de Direcția Generală de Antifraudă Fiscală, respectiv de GAF,
și se numără procesul verbal de ridicare, restituire, de însoțiri, procesul verbal de sigilare, procesul verbal de prelevare probe, invitație, note, explicație, explicativă și somație. Deci, atenție la formularul somație, care nu trebuie confundat cu somațiile privind neplata impozitelor la termen. Acesta este utilizat pentru a solicita prezența reprezentantului legal al unui contribuabil plătitor la sediul Direcției Generale Regionale Antifraudă Fiscală în vederea efectuării sau continuării unui control. Somația este emisă în situațiile în care contribuabilul a ignorat parțial sau total invitația inspectorilor antifraudă și refuză în mod nejustificat să prezinte documentele și bunurile necesare stabilirii situației fiscale reale. Astfel, orice încercare de a obstrucționa verificările financiare sau fiscale pot avea consecințe grave. Atenție! Dacă un contribuabil nu răspunde somației în termen de 15 zile de la comunicare, se aplică prevederile articolului 4 din legea 241 pe 2005 privind prevenirea și combaterea evaziunii fiscale. Conform acesteia, refuzul nejustificat de a prezenta documente și bunurile necesare poate constitui infracțiune și se sancționează cu închisoarea de la 1 la 6 ani. Deci, atenție mare, nu neglijați, dați curs acestei somații, că puteți să intrați sub incidența articolului 4 din legea evaziunii fiscale, numărul 241 pe 2005. Noutăți cu referire la depunerea situațiilor financiare. Prin ordinul 107, prin monitorul oficial 59, se clarifică regulile privind întocmirea și depunerea situațiilor financiare anuale. Cine trebuie să respecte ordinul? Entitățile care aplică reglementările contabile conform OMF 1802 pe 2014 sau cele care sunt reglementate și aplică IFRS conform Ordinului Ministrului Finanțelor 2844 pe 2016. Termen de depunere 31 mai pentru exercițiul financiar precedent. Deci, față de alte dăți, acum este stipulat clar și se vede exact care este termenul limită. Deci, 31 mai pentru exercițiul financiar precedent, respectiv 2024. Ca aspecte esențiale, societățile listate în 2024, retratarea și raportare conform IFRS, unități fără personalitate juridică, contabilitate organizată pentru raportare, subunitățile spațiului economic european, fără obligația depunerii proprii, sediile permanente, raportare centralizată, persoane juridice străine cu conducere efectivă în România, obligația de raportare, entități în lichidare, raportare anuală în 90 de zile. Ca și rapoarte și formulare sunt aplicabile sistemului de raportare subunităților spațiului economic european și entităților străine. Ca și formulare noi, date informative, cod 30, situația activelor imobilizate, cod 40. Deci aceste formulare sunt cod 30 și 40 pentru depunerea situațiilor financiare. O altă modificare survenită se referă la Ordinul președintelui ANAF numărul 255, care a fost publicat în 14 februarie în monitorul oficial 135 și se referă la reglementarea cu privire la declarația privind situația de trezorerie. Persoanele juridice fără scop patrimonial care au primit sume de natura celor prevăzute la articolul 34 aliniatul 3.1 din legea contabilității numărul 82 pe 91, respectiv persoanele juridice fără scop patrimonial care în exercițiul financiar de raportare au primit sume reprezentând subvenții, sponsorizări, sume redirecționate, conform legii din impozitul pe profit, impozitul pe venitul micro-întreprinderilor,
respectiv din impozitul pe venitul datorat de persoanele fizice, precum și alte forme similare de finanțare, indiferent de valoarea acumulată a acestora, întocmesc o declarație care însoțește situațiile financiare anuale și evidențiază sumele astfel primite, respectiv utilizate, întocmesc declarația privind situația de trezorerie în formatul prevăzut în anexa 1 din ordinul menționat anterior. Totodată, persoanele juridice fără scop patrimonial care în cursul exercițiului financiar de raportare au primit sume de natura celor prevăzute la articolul 34 aliniatul 3 indice 1 din legea contabilității, în valoare cumulată de maxim 100.000 de lei, pot folosi pentru întocmirea declarației privind situația de trezorerie formatul prevăzut în anexa numărul 2 din Ordinul Președintelui ANAF numărul 255 pe 2025. Facem precizarea că declarația privind situația de trezorerie se depune odată cu situațiile financiare anuale, folosind programul de asistență pus la dispoziție gratuit de Ministerul Finanțelor pe site-ul Agenției Naționale de Administrare Fiscală www.anaf.ro. Deci, atenție, cine se încadrează și cine trebuie să facă această raportare. În monitorul oficial din 18 februarie s-a publicat Ordinul 206 pentru aprobarea modelului conținutului și instrucțiunilor de completare a formularului 101, declarației impozitului pe profit, și 101, grup fiscal, declarație consolidată pentru impozitul pe profit determinat de grupul fiscal. Ordinul poate fi regăsit la adresa legislație.juns.ro /public detalii document /2947776. Formularele prevăzute în ordin se utilizează începând cu declararea obligațiilor anuare aferente anului 2024, anul modificat care începe în anul 2024. Deci atenție și la această modificare și actualizarea celor două formulare. Pentru 2025, prin ordinul 151, s-a stabilit indicele prețurilor de consum care este utilizat pentru actualizarea plăților anticipate în contul impozitului pe profit și este în valoare de 100,4%. Aveți în vedere și acest indice ca să puteți calcula corect toate documentele care urmează a fi stabilite. Modificările aduse legii contabilității prin ordonanța 138 aduce importante modificări care au intrat deja în vigoare. Acestea, în urma care au fost urmarea neclarității persistente, așa cum s-a mai menționat anterior. Acesta se referă modificări la termenul de depunere a situațiilor financiare anuale, modificări privind termenul pentru depunerea raportărilor contabile anuale, clarificări suplimentare privind termenele de depunere, excepții pentru entitățile cu exercițiu financiar diferit de anul calendaristic, clarificări pentru entitățile cu exercițiu financiar diferit. Așa cum spuneam și anterior, termenul de 31 mai se aplică tuturor entităților care au ales exercițiul financiar diferit de anul calendaristic. Deci aici sunt în această ordonanță 138, la articolul 10, aceste modificări și precizări în același timp cu privire la modificările aduse. Am încercat aici să vă aduc iarăși spre cunoștință cele mai importante tipuri de codificări din e-factura. Așa cum am mai menționat, Ministerul de Finanțe a publicat un ghid de utilizare a codurilor dedicate tipurilor de facturi, a diverselor categorii de TVA, precum și a altor reguli în Sistemul Național privind factura electronică RO-e-factura. În Sistemul Național, facturile sunt codificate după cum urmează. Codul tipului facturii 380 se referă la factură. Da? Factura emisă pentru vânzări de bunuri și prestări de servicii. Codul 381, nota de creditare, este utilizată pentru corectarea unei facturi inițiale, de exemplu pentru returnări sau discounturi acordate ulterior. Codul 384
4 se referă la factura de corecție, factură emisă pentru corectarea unei facturi inițiale, codul 389 autofactura, factura emisă în numele și în contul furnizorului de către cumpărător sau în situațiile de autofacturare și 751, respectiv factura informativă în scopuri contabile. Factura este utilizată numai în scopuri contabile. Acestea sunt codurile care se folosesc în aplicația facturei electronice Pro-e-Factură. Două categorii de operațiuni pentru care facturile nu mai trebuie transmise din anul 2025. Acestea se găsesc în Ordonanța de Urgență 138 pe 2024 și se referă la articolul 1.2, articolul 25. Mai precis vorbim de două categorii de operațiuni B2B, pentru care transmiterea facturilor electronice nu mai este obligatorie de la 1 ianuarie 2025. Acestea sunt facturile pentru livrările de bunuri și prestările de servicii care n-au locul livrării sau prestării în România și a doua se referă la facturile pentru livrările intracomunitare de bunuri pentru care beneficiarul stabilit în România comunică un cod de TVA din alt stat membru. Deci aceste două categorii nu mai sunt necesare să fie transmise. Am adus spre cunoaștere și spre îndrumare o împuternicire pe firmă și am venit cu câteva modele și un exemplu care poate fi descărcat. Am indicat un link aici, pentru că în cadrul activităților economice sunt multe responsabilități care pot fi delegate de către conducători, de către administratori. Ele se fac, bineînțeles, printr-o împuternicire și poate fi utilizată în multiple contexte. Ca tipuri de împuternicire am venit cu exemplu de împuternicire generală, care permite mandatarului să ia decizii și să semneze acte administrative pentru afacere, de exemplu, directorul general. Împuternicire specifică atribuie drepturi limitate pentru acțiuni precise, precum și semnarea unui contract sau gestionarea unei tranzacții. Împuternicire pentru reprezentare. Permite reprezentarea unei entități în fața autorităților sau instituțiilor publice. De exemplu, un avocat la instanțe. Împuternicire notarială. Necesită autentificare notarială pentru tranzacții majore, cum ar fi vânzarea unui imobil. Împuternicire pentru semnarea documentelor. Permite semnarea documentelor legale și comerciale în numele firmei. Împuternicire pentru activități financiare. Autorizează gestionarea conturilor bancare sau efectuarea plăților pentru firmă. Împuternicire pentru negocierea contractelor. Permite negocierea și semnarea contractelor în numele firmei. Pentru a accesa modelul și exemple, puteți să dați click pe linkul care este aici menționat, este un pic mai lung. Cine dorește urmează să și-l însușească de pe slide. Și aici puteți să folosiți aceste tipuri de împuternicire pentru a vă mai degrava de responsabilități și de sarcini. E bine să folosiți aceste împuterniciri pentru a nu avea probleme din orice punct de vedere. Mâine, în 27/3, ANAF a publicat pe portalul propriu, la asistență contribuabil, servicii oferite contribuabilor, lista seminarilor web care se vor desfășura în luna martie 2025. Este vorba despre tratamentul fiscal al veniturilor din dividende, organizat de DGRFP Cluj-Napoca, respectiv Administrația Județeană a Finanțelor Publice Cluj. Este la ora 12, iar pentru a vă putea înscrie, trebuie să accesați acel link și acolo sunt pașii pentru a putea să vă înscrieți. E obligatoriu să vă înscrieți, sunt locuri limitate, e bine să o faceți cât mai din timp posibil. Servicii online și informare, verificare parteneri.
Aici avem o serie de pagini de informare puse la dispoziție de ANAF pentru a veni în ajutorul atât a practicienilor cât și a antreprenorilor cu privire la registrul persoanelor impozabile care aplică sistemul TVA la încasare, registrul persoanelor impozabile registrate în scopuri de TVA, informații privind soluționarea de conturilor cu sume negative de TVA, registrul contribuabilor inactivi sau reactivați, obligații fiscale restante către bugetul de stat, verificarea documente electronice eliberate în spațiul privat virtual, respectiv SPV, validarea numărului de registrare pentru TVA VS, verificarea de date de identificare, informații fiscale, bilanțul. Se face căutare după cui sau după nume și județ. Atunci când aveți un partener nou, puteți să faceți o verificare dacă aveți cel puțin unele din elementele care trebuiesc, dacă ne referim la date de identificare, trebuie să știm cuiul sau numele și județul în care își desfășoară activitatea sau are domiciliul fiscal partenerul dumneavoastră. Pentru dumneavoastră personal puteți accesa acel link în care se verifică documentele electronice eliberate în SPV și, bineînțeles, dacă aveți obligații restante, atât dumneavoastră cât și partenerii dumneavoastră. Puteți să verificați acest lucru prin accesarea acestor linkuri. Deci aici sunt prezentate și vă ușurează foarte mult munca ca să puteți să faceți o verificare atât personală cât și pentru eventuali parteneri noi. Toate edițiile anterioare ale webinarului Antidot Fiscal în 60 de minute se pot accesa și descărca de pe canalul de YouTube al subsemnatului prin accesarea unuia dintre linkuri sau intrând pe Facebook la Boiță T. Marius și, bineînțeles, acolo accesând canalul de YouTube. Deci, sunt două variante. Ori alegeți direct linkul pentru YouTube sau intrați pe Facebook și accesați de acolo canalul YouTube, unde sunt înregistrate și se găsesc toate edițiile până astăzi și în următorul interval, cel târziu mâine, va fi încărcat și această ediție, care, bineînțeles, a fost înregistrată. Ca de fiecare dată, la sfârșitul fiecărui webinar, vin în întâmpinarea dumneavoastră, în ajutorul dumneavoastră, cu un bonus care se referă la ediția de astăzi, la broșura privind decontul precompletat ROE TVA destinat persoanelor impozabile înregistrate în scopuri de TVA. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Ne vedem la ediția următoare cu numărul 40, care va fi în data de 30 aprilie 2025, la aceeași oră 13. 30 aprilie cade în ultima miercuri din lună, așa cum v-ați obișnuit pentru cei care ați mai participat. Acest webinar se desfășoară în ultima miercuri a fiecărei luni. Pentru obținerea acestor slide-uri și a bonusului indicat anterior, trebuie să trimiteți, așa cum vă spuneam și la început, un e-mail separat pe adresa bmarius1963@yahoo.com și să solicitați atât certificatul de participare, cât și slide-urile, PowerPoint-ul de astăzi și bonusul respectiv. Deci, cine dorește acest lucru poate să solicite acest lucru. V-am spus și vă repet, individual și de pe o adresă de e-mail personală. Acum, pentru că suntem la sfârșitul acestei ediții, vă rog, dacă aveți de pus întrebări, vă rog să vă deschideți acum microfoanele. Premiera Cont văd că are deschis microfonul, Nicoleta Morjac, Todor Liana, Cornelia Ghircă, poate vor, dacă și l-au deschis, s-au pregătit pentru a pune eventuale întrebări. Le aștept, vă rog. Nu? Nu avem nicio întrebare, nu avem nicio precizare.
Așa cum spuneam, modificări prea multe legislative n-au fost de data aceasta, bine, având în vedere contextul politic la care suntem la ora actuală. Vedeți că guvernul se abține de a implementa modificări legislative semnificative, ci face numai anumite ajustări punctuale acolo unde chiar este strict necesar. Sperăm că ele vor fi mai clare și mai predictibile pentru a nu ne mai surprinde și a nu vă mai surprinde pe dumneavoastră practicienii și antreprenorii pentru a vă putea desfășura activitatea în cele mai bune condiții. Orice noutate apare, eu o să încerc să o sintetizez și până la următoarea ediție iarăși voi pregăti materialele pentru a vi le prezenta și pentru a le putea însuși și dumneavoastră. Cu acestea fiind zise, pentru că nu dorește nimeni să intervină, vă doresc o după-amiază plăcută, mulțumesc mult pentru participare și vă aștept și la edițiile viitoare. O zi bună, la revedere! Mulțumim!